Te-ai oprit vreodată să te gândești de câte ori considerăm micile miracole cotidiene de la sine înțeles? Fiecare răsărit este un cadou care ne permite să începem din nou. Ce ai face dacă ai putea privi fiecare zi ca pe o oportunitate unică de a crește, de a învăța și de a fi recunoscător pentru tot ce ai? Uneori, simplul act de a te trezi este cel mai grozav lucru care ni se poate întâmpla. Astăzi vreau să vă invit să faceți o pauză, să respirați adânc și să fiți recunoscători pentru cel mai frumos dar pe care ni l-a dat Dumnezeu: viața. Recunoștința este una dintre cele mai puternice emoții pe care le putem experimenta. Ne conectează cu divinitatea și ne ajută să vedem lumea cu alți ochi. În recunoștință găsim pacea, speranța și confortul de care avem atât de nevoie. Când viața devine provocatoare, putem alege să ne concentrăm pe binecuvântările pe care le avem, mai degrabă decât pe dificultățile cu care ne confruntăm. Nu este aceasta adevărata cheie pentru o viață plină și plină de sens? Astăzi, când deschizi ochii, poți să vezi dincolo de grijile zilnice și să vezi panorama frumoasă a vieții tale. De la lumina soarelui, care curge prin fereastră, până la aerul proaspăt pe care îl respiri, fiecare detaliu este o manifestare a iubirii divine. Simplul fapt de a fi în viață, de a mai avea o zi, este suficient pentru a spune: mulțumesc, Doamne! Pe măsură ce avansăm în această reflecție, vă invit să vă deschideți inima și să mulțumiți pentru binecuvântările pe care poate nu le-ați observat. Fii recunoscător pentru familia care te înconjoară, pentru sănătatea de care te bucuri, pentru prietenii care merg alături de tine și pentru dragostea care te înconjoară la fiecare pas. Recunoștința ne transformă perspectiva și ne reamintește că, chiar și în momentele dificile, există întotdeauna ceva pentru care să fim recunoscători. Ești gata să-ți vezi viața dintr-un loc de recunoștință? Amintește-ți că, atunci când trăiești cu recunoștință, inima ta este plină de pace și bucurie, iar totul în jurul tău este plin de lumină. Astăzi, când ne trezim, ne amintim cât de norocoși suntem să avem încă o zi. Dar te-ai întrebat vreodată de câte ori uităm să apreciem acest cadou minunat? Dumnezeu ne dă viață în fiecare zi, o oportunitate de a trăi, de a iubi, de a învăța, și toate acestea se întâmplă fără ca noi să merităm asta, doar prin harul Său. Dacă te simți recunoscător pentru viața ta astăzi, este pentru că Dumnezeu este cu tine, călăuzindu-te la fiecare pas. Viața este mai mult decât existență. Este o oportunitate de a crește, de a învăța și de a schimba. Când ne trezim în fiecare dimineață, avem o nouă oportunitate de a trăi pe deplin, de a face bine, de a arăta dragoste și compasiune. Și pentru toate acestea, trebuie să începem fiecare zi cu o rugăciune de recunoștință. De câte ori ați lăsat rutina zilnică să vă ia ocazia de a aprecia binecuvântările pe care le aveți? Vă invit să reflectați asupra ei astăzi. A fi recunoscător pentru viață nu este doar un act verbal. Este un angajament intern de a recunoaște fiecare secundă ca o binecuvântare. Viața nu este perfectă, știm asta. Dar fiecare provocare, fiecare luptă, fiecare victorie ne apropie de ceea ce suntem chemați să fim. În loc să ne concentrăm pe ceea ce ne lipsește, de ce să nu fim recunoscători pentru ceea ce avem deja? Astăzi este o zi perfectă pentru a începe. Dumnezeu, în bunătatea Sa infinită, ne oferă viața ca un dar neprețuit. Fiecare suflare este o mărturie a dragostei Lui pentru noi. Te-ai oprit vreodată să te gândești la minunea de a fi în viață? Cel mai frumos lucru la viață este că este plină de posibilități, iar fiecare nouă zi este o pagină goală care așteaptă să fie scrisă cu deciziile noastre, cu acțiunile noastre și, mai ales, cu dragostea noastră. Așa că astăzi, în timp ce ridici privirea, când deschizi ochii,
Fii conștient de acest dar prețios. Mulțumiți pentru respirația care vă umple plămânii, pentru momentele pe care le-ați trăit și pentru cele care vor veni. Fiecare răsărit este o nouă oportunitate de a fi mai bun, de a face bine și de a trăi cu scop. Știi că dragostea lui Dumnezeu este un dar care nu se termină niciodată, care nu se schimbă niciodată și care va fi mereu cu tine, indiferent de circumstanțe. Această iubire nu are limite, nu are condiții. Dumnezeu te iubește așa cum ești și aceasta este una dintre cele mai profunde binecuvântări pe care le putem primi. Când simți că totul în jurul tău se prăbușește, când nu vezi o cale de ieșire, în dragostea Lui găsim mângâiere și speranță. Dragostea lui Dumnezeu umple fiecare colț al vieții noastre. Indiferent câte greșeli am face, El continuă să ne iubească cu dragoste necondiționată. Această iubire ne acoperă, are grijă de noi și ne dă putere să înfruntăm tot ceea ce ne prezintă viața. Nu este minunat să știm că orice s-ar întâmpla, există o iubire veșnică care nu ne eșuează niciodată? Astăzi vreau să reflectați asupra acestei iubiri. Gândește-te la acele momente în care simțeai că nu poți continua, când te simțeai singur sau copleșit. În acele momente, nu dragostea lui Dumnezeu te-a ridicat? Dragostea divină este forța care ne determină să mergem înainte, să nu renunțăm. Și pentru asta, în fiecare zi, trebuie să fim recunoscători pentru această iubire infinită. Pe măsură ce trăim în recunoștință pentru această iubire, ne dăm seama că nu suntem singuri. Chiar și în momentele de singurătate, disperare, durere, dragostea lui Dumnezeu nu ne abandonează niciodată. Prin El, suntem capabili să-i iubim pe alții, să iertăm, să ne împăcăm. Dragostea Lui este farul care ne călăuzește, lumina în întunericul nostru. Te-ai oprit să te gândești la această iubire din viața ta? Ești dispus să-L împărtășești cu alții? Această iubire este un dar atât de profund încât nu are nicio comparație. Ne transformă, ne reînnoiește și ne întărește. Astăzi, în timp ce reflectați asupra vieții voastre, faceți o pauză și mulțumiți pentru dragostea divină care vă însoțește. Amintește-ți că, indiferent de circumstanțe, dragostea nu se stinge niciodată. Este ușor să ne pierdem în luptele zilnice și să uităm de micile minuni care se întâmplă în jurul nostru. Te-ai oprit astăzi să apreciezi micile miracole din viață? Poate a fost o îmbrățișare a unei persoane dragi, un gest amabil al unui străin sau pur și simplu faptul că ești aici, respiri, trăiești. Aceste mici momente sunt cele care ne susțin adesea în momentele dificile. Fiecare zi este plină de mici minuni. Răsăritul soarelui dimineața, râsetele împărtășite cu prietenii, căldura unei conversații, sentimentul de liniște când te afli în natură. Aceste miracole, deși simple, sunt cele care ne umplu cu adevărat viața de sens. Ce minuni ai experimentat azi? Ce mici binecuvântări ai primit fără să-ți dai seama? Astăzi, în timp ce vă uitați la viața voastră, mulțumiți pentru acele mici minuni pe care adesea le trecem cu vederea. Poate că nu sunt evenimente mari, dar sunt cele care ne țin în continuare, care ne dau motive să zâmbim, chiar și atunci când lucrurile par dificile. Fiecare mică minune este o amintire că harul lui Dumnezeu este prezent în orice moment. Viața nu se măsoară doar prin realizări mari sau momente extraordinare. Uneori, cele mai mari binecuvântări sunt cele care vin sub forma unor mici momente de bucurie, pace și recunoștință. Astăzi, vă invit să fiți conștienți de acele mici minuni și să mulțumiți pentru ele, pentru că acele momente ne fac cu adevărat viața plină. De câte ori în viața ta
ai simțit că ceva sau cineva te protejează? Fie în vremuri de pericol, incertitudine sau durere, știm că protecția lui Dumnezeu este întotdeauna cu noi. El ne păzește, are grijă de noi și ne protejează, chiar și atunci când nu suntem conștienți de asta. Dacă ai simțit vreodată acel sentiment de siguranță, de a fi înconjurat de o forță invizibilă care te protejează, este pentru că dragostea Lui nu ne părăsește niciodată. Astăzi vreau să vă invit să reflectați asupra momentelor în care Dumnezeu v-a protejat. Poate că nu am fost întotdeauna conștienți de asta, dar de fiecare dată când ne simțim în siguranță, de fiecare dată când suntem în siguranță, este pentru că mâna Lui ne ține. Fie că este un accident evitat, o boală învinsă sau pur și simplu liniștea pe care o simțim în inimile noastre, aceasta este protecția divină. În fiecare zi, când deschizi ochii, amintește-ți că ești protejat. Indiferent cât de mare este provocarea, indiferent de câte obstacole te confrunți, Dumnezeu este cu tine. Dragostea Lui te înconjoară și te ghidează. Vă invit să mulțumiți pentru acea protecție constantă, pentru acea siguranță pe care ne-o oferă chiar și atunci când nu o cerem. Astăzi, în timp ce vă acordați un moment pentru a mulțumi, includeți recunoștința pentru protecția divină în rugăciunea voastră. Uneori nu avem idee câte pericole ne înconjoară, dar El ne acoperă. Ce binecuvântare să știi că nu suntem niciodată singuri. El este refugiul nostru, stânca noastră fermă. Viața este plină de incertitudini. Uneori nu știm ce ne rezervă viitorul, dar ceea ce știm este că avem un Dumnezeu care deține controlul. Fiecare zi ne aduce noi oportunități și provocări, dar cu Dumnezeu lângă noi, nimic nu este imposibil. Astăzi, în timp ce reflectați la ceea ce va urma, amintiți-vă că, chiar dacă nu puteți vedea clar viitorul, puteți avea întotdeauna speranță. Speranța este cea care ne permite să mergem înainte, chiar și atunci când circumstanțele nu sunt cele mai bune. Este ceea ce ne determină să ne trezim în fiecare zi, să luptăm pentru visele noastre și să avem încredere că totul are un scop. La ce te aștepți de la viitor? Ești dispus să-L îmbrățișezi cu credință și încredere, știind că Dumnezeu este cu tine? Astăzi, în acest moment, ridicăm vocile și rugăciunile noastre, mulțumind nu numai pentru ceea ce am trăit, ci și pentru ceea ce urmează. Pentru că la Dumnezeu, fiecare zi este o nouă oportunitate, o nouă posibilitate de a trăi mai bine, de a crește și de a face bine.